Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Nu vreau să vă îngrijorez prea tare. Astăzi e luni, este prima zi a săptămânii. Ar trebui să începem săptămâna într-un mod mai pozitiv. Dar trebuie să vă spun niște lucruri care poate încă nu le-ați auzit. Lucruri pe care le știu, lucruri pe care le-am aflat și eu, o parte dintre ele de curând, pentru că știam despre indicele VIDEM. VIDEM este o organizație, o să vă prezint imediat, care se ocupă cu democrația în lume, ca să spun așa, cu monitorizarea indicelui democrației în lume. Din păcate, în ultimii 30 de ani, 40 de ani, cam așa, democrația, statele democratice au derapat de la 50 și ceva la sută care erau dictaturi sau, mă rog, autocrații, să le spunem așa, au ajuns la peste 70%, undeva la 72% țări în lume care au acest indice foarte, foarte înroșit, care nu sunt, de fapt, catalogate drept democrații. De ce vă spun toate acestea? Pentru că nu e așa și noi, în acest moment, în această săptămână, stăm pe un butoi de pulbere, pentru că avem alegeri duminică, suntem declarat o democrație de tip hibrid, adică nu suntem o democrație albastră, ca să zic așa, ci o democrație așa mai spre roz, dar nu este de bine, că știți că viața în roz înseamnă că e o viață frumoasă. Vom avea o săptămână foarte dificilă, mai ales că ultimele decizii din justiție, începând cu decizia acelui judecător Alexandru Vasile, care a suspendat anularea, și tot ce a urmat la Înalta Curte de Casație și Justiție, a umflat niște vânt în pânzele, a umflat pânzele naționalismului și naționalismului, așa zisului suveranism, de fapt a extremismului, și George Simion se pare că a câștigat câteva zeci de mii, dacă nu chiar câteva sute de mii de voturi în ultima săptămână. Lucru care ne îngrijorează, pentru că nu e așa, acest om ne propune o democrație de tip iliberal, o democrație alterată, dar ca să nu lungim foarte mult, o să vă prezint despre ce este vorba și ce pericole ne pasc. Ia să auzim ce zice această doamnă, care este laureată a premiului Nobel și jurnalistă. Este un lider a acestei organizații VIDEM. Journalism Festival, where VDEM, which does kind of a rating of all democracies globally, right? Deci, ceea ce vă spuneam, a fost un festival, festival organizat în Italia, la Perugia, unde toate democrațiile sunt clasificate potrivit VIDEM. Their latest report now says that 72% of the world is Ultimul raport al VIDEM ne spune că 72%, mai bine de 2/3 din țări trăiesc sub regimuri autocratice. Under autocratic rule. Like we have elected illiberal leaders in 70. Am ales lideri iliberali în 72% dintre țări. In these democracies around the world, right? How do they classify the US? Atenție! Cum clasifică VIDEM Statele Unite ale Americii? Atenție ce spune această doamnă. The US is, so here's what he said. Iată ceea ce a spus șeful, președintele VIDEM. The head of VIDEM publicly said that if the trends in America continue, că dacă trendul în America continuă, that he expects democracy to die by the summer. Se așteaptă ca democrația în America, în Statele Unite ale Americii, să moară în această vară.
Like, not just to wake you up, right? I just can't. Deci doar ca să vă trezesc, spune doamna Maria Ressa. Da? Laureata premiului Nobel și jurnalistă, care este membra acestei organizații. Dar ia să vedem noi despre ce înseamnă indicele democrației. Indicele democrației, publicat pe grupul Economist, este un studiu al stării democrației în lume. Metodologia este elaborată de Economist Intelligence Unit, membra grupului care publică și revista The Economist, și se concentrează pe 5 categorii generale: alegeri libere și corecte, libertăți civile, funcționarea guvernului, participarea politică și se folosesc și cultură politică, și se folosesc 60 de indicatori grupați în 5 categorii, iar țările sunt clasificate pe 4 grupuri: democrațiile depline, democrațiile viciate, regimurile hibride, cum suntem noi, și regimurile autoritare. Și aici vedeți harta, da? Din păcate nu pot să vă măresc mai mult, asta e tot ce pot să măresc în momentul de față. Da, vreau să vă mai arăt ceva. So it's a radical shift backwards over these 25 years. And actually now 3 out of 4 people in the world live in countries that are not democratic. That, I think, put things in perspective. Also, if we look at, so here's the graph, so what you referred to, Antonio, over the last 50 years, and the blue line there is the number of countries every year in democratization moving forward. We were going from 1974 to the mid-late 1990s in a world where more and more countries were moving towards democracy. And then you see the red shaded area here over the last 25 years, the number of countries, that red line, going up. The number of countries that are autocratizing at the same time. That number, at the end of that, so 48 and then 45 countries now, at the same time moving back on democracy. Bun, nu o să vă las, e foarte lung materialul, undeva la 52 de minute, dar vă promit că întreg acest material o să vi-l vă încarc link-ul în comentarii, dar o să-l și public cu subtitrare pe canalul Animatura pentru a vedea despre ce e vorba, oameni buni, pentru că trăim într-o societate care se schimbă, într-o lume care este într-o mișcare, într-o dinamică permanentă. Din păcate, dinamica, așa cum ne spune și liderul Videm, președintele Videm, este un trend de creștere a autoritarismului în țări. Este un lucru foarte important, de natură să ne îngrijoreze pe noi toți, pentru că, așa cum vă spuneam, avem alegeri săptămâna aceasta, duminică, în mai puțin de o săptămână, și nu avem motive de bucurie prea mari, pentru că, nu e așa, extremismul în România tot a crescut în ultimul timp și alături de state, pentru că Europa până acum, dacă ne uităm pe această hartă pe care nu se vede foarte bine din această imagine, dar vedem că Europa în general era albastru închis sau albastru deschis, da? Deci era cât de cât protejată de extremism și de sistem de regimuri totalitare, autocratice. Vedem că din ce în ce țări precum din Uniunea Europeană, precum Ungaria sau Slovacia, Fico, Orban, au dezvoltat regimuri totalitare, dezvoltă regimuri autocratice. România este și ea la un pas de a deveni un astfel de regim. Deja suntem o democrație alterată, hibridă,
De Serbia și de țările din Balcani nici nu mai vorbesc, pentru că știm foarte bine situația de acolo și atunci ne paște pe toți un pericol destul de mare și este foarte, foarte important să conștientizăm acest lucru, să vorbim în societate, să vorbim cu prietenii, cu familia, să le explicăm aceste lucruri, pentru că democrația și libertatea nu sunt lucruri pe care ar trebui să le luăm ca definitive, câștigate definitiv. Pentru ele trebuie pentru aceste libertăți și pentru democrație, trebuie să luptăm în fiecare zi. Cu mijloacele noastre, nu trebuie să mergem la război, ci trebuie să luăm atitudine, așa cum o facem pe acest canal și, bineînțeles, să mergem la vot. Nu o să vă indic pe cine să votați, vă voi indica doar pe cine să nu votați. Nu votați George Simion, nu votați Victor Ponta.